Deci așa trebuia să țin telefonul, nu-l țineam bine prima oară. Salută mama oamenii ăștia că ăsta o să apară pe primul meu vlog, videoclipul ăsta. Au descălțat-o pe mama Chipiu, eu sandalele în picioare și ne îmbarcăm, fraților. E 12 ceasul, 12 și ne îmbarcăm. Am avut o mică întârziere. Uite cum stă masca, că e mare. Uitasem să filmez, fraților. Am tras un pui de somn cu mămica. Avem parte de o aterizare foarte, foarte plăcută. 3 luni. Fără 20 de minute, în temperatura de 30 de grade Celsius. 30 de grade, deci mie vine rău. Am ajuns, fraților. Deci nu vă imaginați că este o căldură infernală. Mai stăm și cu măștile la gură. Mergem la control la pașapoarte acum. Ăștia aici, bă, că nu ne-au luat temperatura ca la noi, nu sunt așa de panicați. Credeți că nu e coadă. Cumva. Să nu credeți că nu e coadă. Și e un singur om. Tocmai ce ieșim pe aici unde ne așteaptă rudele, care nimeni. Pentru că suntem liberi, independente și știm drumul. Ce credeți? Ia uite. Wow! Mic aeroport, zici că e Liberty Center-ul de la noi. Eu am mai spus și voi mai spune. Da. Mă duc să fumez o țigară, că n-am fumat de câteva ore. Vă pup. Normal că vreau o țigare. Normal că vreau o țigare. Auziți ce poate să mă întrebe femeia asta la cap? Teroarea mea. Și o teroare ei. Vă pup. Mai avem puțin și ajungem acasă. Și vă fac update. Finalul. Coaie, frate, am ajuns. Câtă bucurie. Unde ai răsărit? Așa floare mândră tare, e greu de găsit. 1% șanse ca tu să fii solo. Floare frumoasă ca tine nu crește pe aici pe acolo.